Salut! Bine v-am regăsit la un nou episod. Am ieșit puțin pe teren, am luat și câinii să mai aerisim. În episodul de astăzi aș vrea să vă spun de unde vine numele de vânătoare pe poteci uitate. Dar trebuie să aleg un nume, asta puțin pe gânduri. Vreau să simbolizeze ceva numele, să nu fie pur și simplu un nume ales la întâmplare. De ce poteci uitate? Pentru că tot mai mulți vânători tineri, vânători din generația mea, alerg să meargă pe potecile noi, uită potecile vechi folosite de vânătorii mai bătrâni sau de vânătorii care nu se mai află printre noi. Vânătorii poteci foarte bune, de generații păstrate, care aduc vânat, toți vânătorii tineri aleg cărarea nouă, poteca nouă. Cred că dacă își cumpără o armă scumpă și muniție tot la fel scumpă, sunt vânători, dar uită că esențialul la un vânător este spiritul și simțul de vânător. Cam de aici, de pe ideea aceasta a plecat numele emisiunii de vânătoare pe poteci uitate. Aș mai vrea să vă spun puțin despre cum am ajuns să-mi iau arma pe care v-am prezentat-o anterior. Să vă spun de ce armă boc și nu armă juxtapusă, de ce calibru 12, de ce armă nouă. Să încep cu începutul. De ce mi-am luat o armă boc și nu o armă juxtapusă? Înainte de a cumpăra o armă, înainte de a mă face vânător, am tot probat arme și juxtapuse și bocuri. De cele mai multe ori bocurile veneau foarte bine în număr. Nu trebuia să mă ajustez linia de ochire. Armele juxtapuse trebuia să împing capul puțin mai în față pe pat, pentru că nu vedeam cătare. Din cauza asta am ales să-mi iau o armă boc. De ce calibru 12? Pentru că tatăl meu are o armă în calibru 16 și am zis să fim pe calibre diferite, fiecare cu calibrul lui. Am uitat să vă spun că eu vin dintr-o familie cu tradiție în vânătoare, să spun așa. Străbunicii mei au fost vânători, bunicul din partea tatălui vânător, bunicul din partea mamei participa ca gonaș la vânătoare. Deci la mine s-au adunat așa din mai multe părți treaba asta cu vânătoarea. De ce mi-am luat o armă nouă și nu una second hand? Inițial, după ce am depus cererea la poliție pentru achiziție de armă, vroiam să-mi dea tatăl meu o armă pe care nu o foloseam, un șul. Are mai multe arme, folosește doar una dintre ele. Avea un șul, juxtapus, calibru 12. Pentru că m-am gândit că, fiind începător, până îmi formez mâna și ochiul, nu-mi trebuie o armă cine știe ce. Deci am plecat pe ideea de armă second hand. După ce am depus actele la poliție, i-am spus, zic, măi, dă și mie, nu vrei să-mi treci pe numele meu arma aia pe care nu o folosești? Și așa tu nu prea ești cu armele juxtapuse. Îmi dai mie până îmi formez mâna, e bună asta. N-a fost de acord. Mi-a spus că el vrea să am o armă nouă, ca vânător tânăr, să o șterg eu de ulei, să nu o șterg alții. Mi-a spus că la momentul respectiv nu dispuneam de banii necesari pentru o armă nouă. Mi-ajungea doar pentru o armă second hand. Până la urmă mi-a spus că nu-mi dă arma și vrea să-mi fac el cadou prima armă. Am încercat să-l conving să-mi dea arma aceeașul. Nu am putut să-l conving și am rămas la ideea să mergem să căutăm o armă nouă. Înainte de episodul acesta cu căutatul armei, am tot probat
arme juxtapuse, arme boc, le-am pus în urmă, am făcut epolări să văd care cum vin. Prima dată am probat bocul tatălui meu în calibru 16, venea foarte bine în număr, nu trebuia să mai ajustez linia de ochire. Dar am zis să încerc și altele, să diversific puțin. Am încercat o juxtapusă de la ZB, cehoslovacă, calibru 12, arma era frumoasă, aproape nouă, brunajul era neatins, platini laterale, ejectoare, 2 trăgace. Am probat-o și arma nu venea deloc bine în număr, cătarea era undeva mai jos față de linia mea de ochire cu 1 cm 2. Nu reușeam de niciun fel să o fac să vină bine în număr, oricâte epolări făceam. Am trecut mai departe la a doua armă, să o probez tot juxtapusă de la ZB, același calibru. Nici asta nu venea bine, am renunțat la idee, cu toate că armele erau frumoase, păcat. Mai era un lucru care nu mă atrăgea foarte mult la ele, nu aveau țivile cromate și cam aveau probleme cu rugina și în timp se mai mâncau și de la pulverile cartușilor. Am probat mai departe juxtapuse de la Baikal, tot felul de modele. Veneau bine număr, de ce să zic. Chiar îmi veneau bine, dar nu mă atrăgea designul. Chiar nu mă atrăgea designul. Am mai probat un șul, arma destul de frumușică pentru vârsta ei. Avea martoră de foc, lemnul se prezenta bine, patul avea obrăzar. Ce nu-mi plăcea din nou, faptul că țevile nu erau cromate și fiind o armă destul de veche, avea ceva mâncături de rugină pe interiorul țevilor. Am pus arma număr, am văzut că îmi vine bine, destul de mulțumit de ea. După aceea a venit momentul discuției cu tatăl meu, cum facem cu arma dacă îmi trece arma lui pe numele meu. Și după discuții cu el am rămas să căutăm o armă în magazin. Am găsit magazinul, am uitat în magazin am găsit o armă exact cum este cea pe care o am eu. Am probat-o, am făcut epolări, am studiat-o atent la lemn, la componentele metalice, părțile metalice să fie atent finisate. Era frumoasă arma. Problema era că încă nu mi ieșise autorizația de cumpărare. Am pus arma înapoi în raft. După o săptămână m-am întors cu autorizația în mână, dar nu mai era acea armă. Se vânduse. Era o altă armă, tot un boc, calibru 12, șocuri fixe, doar cu ejectoare. Am studiat-o și pe aceasta. M-am uitat la ea, era cam din topor făcută. Și în cătării avea ceva probleme. Cătarea nu era pe centru șinei, era 1 mm 2 într-o parte, lucrul ăsta m-a dat foarte mult înapoi. Mi-am dat seama că arma trebuie să aibă ceva probleme. Din nou la zona de minare între basculă și țevi, nu arăta deloc bine metalul țevilor, partea aceea avea o muche tăioasă care ieșea în afară, îmi dădea impresia că țevile sunt de la o armă și patul de la o armă cu totul diferită. Am hotărât totuși să dau comandă de o armă în acel magazin de un boc, calibru 12-76 cu ejectoare și șocuri interschimbabile, pentru că rămăsese în minte arma pe care am găsit-o inițial la magazin și era destul de ok. Am vorbit cu vânzătorul, a căutat în baza de date din depozit și să vezi surpriză, nu mai era nicio armă în configurația asta cu basculă neagră. Toate erau cu basculă cromată și mie nu-mi plăcea detaliul ăsta. Apropo, asta ce vedeți aici este o scăldătoare de mistreți folosită acum câteva zile, nu e scăldătură proaspătă, doar armatură ceva mai veche. Deci, vă spuneam, la prima vedere nu se arăta nicio armă
singura mea configurație aceasta cu basculă neagră. Cu o privire mai atentă, vânzătorul a observat că una dintre arme are un preț mai mic decât celelalte cu basculă nichelată. Cele cu basculă nichelată sunt mai scumpe puțin. După mai multe telefoane la depozit s-a confirmat că era o eroare de scriere și arma de fapt era cu basculă neagră. În gândul meu zic, mă, dacă a fost cu eroarea asta și a fost așa pitită, cred că asta e a mea. În gândul meu am avut așa un sentiment, zic, asta trebuie să fie arma mea. Am dat un avans la o săptămână și ceva. Am fost sunat că a sosit arma. Am luat arma, am probat-o la cartoane, să văd grupajul, însă nu cu ea direct la vânătoare. Am plasat o coală de carton undeva la 35 de metri, folosit o alică de 3,5. Am tras pe toate cele 3 șocuri, mai multe cu muniție de la mai multe mărci, să vedem care grupează cel mai bine. Grupajul a fost destul ok, se putea puțin mai bine, dar sunt mulțumit. Pare rău că n-am făcut material video sau măcar câteva poze de atunci. La vânătoare, până acum n-am participat la foarte multe, n-am doborât foarte multe piese. Câteva focuri așa, câteva piese mai aparte, au fost vreo 2 vulpi, cum vă spuneam, la aproximativ 40 de metri pe șocul de un sfert, cu alică de 4,5, nu mai știu ce cartuși erau, ceva românești parcă, mai vechi. Am rămas mirat că vulpile au căzut curentate, n-au mai mișcat, n-au mai mers, au căzut în foc. Și am mai împușcat vreo 2 coțofene, să zic, până la un 35-40 de metri, cu vegetație, cu o alică de 3 sau 3,5 mm. Am fost mulțumit de cum a grupat arma per total, mulțumit de cum arată. Să vedem cum se va comporta cu proiectil unic. Până acum am tras doar unul la carton, pentru că n-am avut mai multe la mine. Pentru un grupaj mai relevant îmi trebuie cel puțin 3 focuri trase. Asta vedem pe viitor, poate și reușim să filmăm. După ce am luat arma, am căutat pe net ceva atrape de coțofană. Foarte greu am găsit la un magazin și am găsit după ce m-am dus să vorbesc cu cei de acolo. Pentru că nu erau disponibile nici online, nici în magazin. O lună de zile am reușit să găsesc online 2 atrape. Le-am dat comandă și așteptăm să vină. Cam atât pentru astăzi, pentru episodul de astăzi. Sper că vă plac materialele prezentate de mine. Până data viitoare, fiți cu ochii în patru, pentru că niciodată nu știm de unde sar iepurele, și cătare plină tuturor. La revedere!